Povești din Roblox sunt fricoșătoare. A fost o fată pe nume Adora. Era un influencer de Roblox foarte popular pe TikTok și pe YouTube. Dar haideți să ne întoarcem puțin în 2020. În 2020, Maya s-a jucat Ragdoll. Spunea tot felul de chestii urâte persoanelor cu pielea mai închisă și mexicanilor. A primit bani, dar tot a continuat să-și facă diferite conturi. Până când Roblox a banat-o de tot și nu mai putea să-și mai facă alte conturi. Dar povestea, ei bine, nu se încheie aici. Situația a început să fie din ce în ce mai rea, pentru că unii oameni vreau să îi afle adresa. O persoană i-a aflat adresa, dar era doar o fată inocentă pe nume Joy. Aparent s-au făcut și niște ziare în care spuneau că Adora a murit. Ei bine, aceste ziare nu erau adevărate, pentru că ea era dispărută din 2021 și nici acum nu a fost găsită.